Pasaris, fetească neagră. Fetească neagră din Domenii. O gamă ar fi cunoscută în piața vinului, pentru că Casa de Vinuri Cotnari a intrat acum 4-5 ani, prima oară, cu gama Domenii. Ok. O fetească neagră. Cum ai descrie-o? Rapid. 2017, sec. O alegere foarte bună. Fetească neagră, soi de-a nostru, s-a aclimatizat și hâi de aici, de-a nostru, din Moldova. Da, un roșu reprezentativ cu coloană vertebrală, cu tipicitatea lui de prună, ce înseamnă și un pic baric, 6 luni, nu? Da, 6 luni. Gastronomic aici pe masă, să știi că avem niște obrăjori de vită cu legume la grătar. Este poate o alegere un pic mai sofisticată, nu neapărat. Hai să mergem mai pe românesc, de sarmale moldovenești de-a noastră, clar lângă o fetească neagră vor sta foarte bine. Da. Tochitură? Da. Tochitură, o fetească neagră cu aciditate, am spus și ne-am decis Curăță palatinul, ne dă voie să ne jucăm cu... Temperatură. Da, mie fetească îmi place un pic mai, dacă tot e frig afară, știi, îmi place să-l cobor un pic în temperatură, să o dau un pic mai rece, să mă bucur de ea, să o lăs să exprime. Ce senzație îți dă când e un pic mai rece așa? Nu mai are partea aia de alcool, nu mai are partea aia de așa, este mult mai ușoară și curge mai frumos, curge mai elegant și notele fructate încep să se descopere și nu lucrez cu paharul, mă joc cu el și îl văd. Îl văd cum evoluează, cum lucrează și o fetească care chiar lucrează frumos. Pasaris, crezi că fetească neagră ar fi o opțiune validă pentru a reîncepe viața normală? Păi avem un soi românesc și atunci ar trebui să-l punem pe masă. Consider că perioada grea care am trecut-o a trezit în noi naționalismul? Dar nu că am trecut-o, încă o trecem și încă o să mai trecem cu siguranță. Ar trebui cel puțin să conștientizăm că tot ce e românesc ar trebui pus pe primul loc. Îl consider ca și vin roșu, un vin sofisticat? Nu este un vin sofisticat, este un vin care poți să-l înțelegi ușor, poți să te bucuri de el și nu are cum să nu stârnească amintiri, pentru că întotdeauna este un vin care va stârne amintiri. Totuși, lipsa părului, crezi că e de la fetească neagră? E de la prea puțină fetească neagră. La prea puțină fetească neagră. Mulțumim foarte mult!